Salutare și bine vă regăsesc la un nou video, mai bine tutorial. Astăzi vă arăt cum să vă descărcați Standoff 2, ăsta vechi. Și prima oară va trebui să aveți Standoff 2, este explorator file și pachet capture. V-am lăsat link-uri în descriere. Așa, prima oară va trebui să intrați în pachet capture. Așa, faceți astea. După aceea dă-te aici pe ăsta, pe permiteți și dați aici pe Startup și aici căutați Standoff 2. Așa, dați pe el, pe intrați în Standoff 2. Va trebui să vă logați, deci nu cu Facebook-ul, dar dați așa. Am uitat ceva. Să vă spun ceva, pentru că o să vă puteți să vă luați bani pe asta. Eu o să vă mai și o să revin să-mi fac un alt cont, pentru că am deja bani pe 3 conturi. Dar da, haideți să revenim. Așa, am revenit, s-a făcut și contul. Așa, va trebui să intrați în Standoff 2, cum v-am zis. 2. Și va trebui să intrați din nou în pachet. Bine, na, voi faceți așa. Deci dau aici nou. Așa nu mai trebuie să căutați după ce faceți a doua oară. Dar mai bine caut, că stă mult. Așa, dați pe ăsta și știți cum. Intrați în Standoff 2 și așteptați un pic, după aia ieșiți și după aia vă arăt eu cum să faceți. Dați pe accept. Bine, eu acum am fac un alt cont, că gen pe ăla mi-am luat bani, așa dați pe Sign in White Google și vă alegeți un cont. Așa mi-a venit notificare că m-am logat. Sau? Nu mi-a venit. Așa, acum așteptați un pic să vă bagi în contul vostru. Așa. Iar după aia va trebui să ieșiți și să intrați din nou în pachet capture acolo. Așa. Va trebui să așteptați să vă bage. Așa, după aia ieșiți și dați înapoi pe ăsta. Dați pe ăsta și dați pe ăla de sus, adică acolo unde era ăla. Pe aia intrați pe ăla și căutați. Și vă spun eu, așa. Vedeți, mie mi apare aici 223 KB. Vouă poate o să vă arate altcumva, dar trebuie să vă arate neapărat KB. La nu dați acolo. Așa, după aia, poate voi v-ați obișnuit să fie aici, dar nu. Faceți aici și dați pe hex. După aia, aici la 3, poate să fie la 3 sau la 1. Dacă trebuie apăsat așa, va trebui să-l copiați. Așa. Așa, stați așa, și dacă nu vă merge, ieșiți și aici intrați din nou, dați din nou acolo, așa, să apăsați și copiați din nou. Așa, stați așa să copiezi pe N acolo, așa, și după aceea dați pe copiere. După aia, intrați în explorator file. Așa, sunt de acord, permiteți. Așa. Să începem după aia, dați aici la memorie internă. Așa, va trebui să faceți acel, da, eu o să-l șterg. Așa, după aia vă uitați acolo la alea 3 puncte de sus. Dați pe nou. Și dați aici pe fișier. După aia, trebuie să stați și pune 0.
fiți atent, de 0.11.0.tgk. Dați pe OK, s-a făcut. Dați pe el și dați pe întotdeauna pe ăsta. Dați aici la editare. Pe aia țineți apăsat aici. Opa. Dați acolo sus pe lipire. Dați pe salvare. Așa, ieșiți. Instalați send-off-ul, celălalt descărcări și instalați send-off-ul. Dați pe Explorer file, dați pe instalează. Și nu uitați, dacă mai vreți tutoriale să-mi scrieți în comentarii, dați pe instalați. Așa, așteptați un pic. Nu știu dacă o să merg acum, pentru că na. O să vă arăt și așa un pic acum să vă jucați, gen vă arăt aștia, dar să vă dau dacă vă merge. Așa, vă cel mai sigur o să vă meargă, dar trebuie să vă meargă. Dacă nu vă merge, înseamnă că n-ați făcut bine. Sau dacă vă arăt acolo din cer setting și nu vă mai bagă, va trebui să reinstalați pachet captură. Așa, dacă vă apare asta ca bine, dați pe așteptați. Așa, după aia permiteți aici. Așteptați un pic să încarce. Și așteptați. Și după aia o să vă scrie loading. Haide mă. Că trebuie să meargă. Așa. Vedeți, vă scrie loading. Mie dacă nu merge, dar va trebui să vă meargă. Da, cred că merge și mie. Da. Mamă, așa. Și după aia dați pe OK aici. După aia intrați în inventar și bam, uitați-vă ce aveți. Eu acum o să-mi echipez skin-urile. Gen aici pe shop sau marketplace nu puteți să vă jucați. Nici aici, gen să creați. What? De ce nu mi-a mers de prima oară? What the heck? Bine, eu mi-am instalat și când am intrat am văzut că nu mai am mers. Bine. Revin și echipez skin-urile și revin în aici. Așa, băieți, acum am creat. Bine, pe privat, că nu vreau chiar să-mi iau bani. Bine, dacă, că v-am zis, deci puteți să vă luați bani. Dar este bine pentru că vă luați gen doar așa pe Google ăla, dar stand-off-ul vă poate merge. Și așteptăm să ne bage și o să puteți să vă bucurați de skin-uri, să vă jucați voi singuri. Așa vă băgați ce vreți, eu mă bag la terorist și după cum vedeți aveți aici ce vreți. Așa, îmi iau un M4 și atât. Și așa aveți carambitul, ce vreți. Bine, puteți să vă jucați și cu prietenii. Să fac și o ținta. Setting, controls, buton, apply, aici, bam, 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 bam. Și back to game. Și puteți să vă jucați, să vă bucurați de skin-uri. Da. Eu am fost Mario. Sper că v-am ajutat. Că puteți să vă jucați gen astea. Și da, bine, nici eu nu știam. Bine, am luat tutorialul de la alți ăstea. Așa, să vă abonați la canalul meu pentru că acum filmez de pe alt telefon. Nu filmez de pe telefonul meu pentru că eu mi-am luat bani, nu știu de ce pe telefonul meu. Bine, n-am jucat cu el nimica, dar nu știu de ce mi-am luat bani. E bine, asta este o întrebare foarte bună pentru că nu știu de ce mi-am luat bani. Acum o să și povestesc de ce mi-am luat bani. Fiți atenți de ce mi-am luat bani. Să așa un pic. Așa. Fiți atenți. Mi-a picat și mie o armă gen de-aia epică pe M4. Bine, nu e de asta. Epică mi-a picat. Și mă bucură și eu de ea. Așa. Mă bucură și de ea, am dat mici. După aia ziua următoare ce văd. Eu cont has banned device. Scrieți-mi voi cum aș putea să mi le banez, pentru că nici eu nu știu, adică
Da. Bine, acest videoclip o să mi-l trimit mie și gen, o să-l pun pe YouTube, o să le editez, să pun, o să vă descărcați Standoff 2 Hack. Ia o să ăsta așa. Așa și gen voi puteți să vă jucați liniștiți, puteți, cred că și cu prietenii, dacă nu mă înșel. Dar să dați pe de ăsta, pentru că vă recomand, gen, dacă dați de hackeri, după aia, când ieșiți, o să vă arate că trebuie să-l schimbați, adică trebuie să vă faceți, gen, un alt cont. No, bine, asta e ușor de făcut. Eu l-am învățat acum pe de rost, acest mod vechi. Da, și la prietenul meu l-am sunat, l-am zis dacă vrea să-i trimit, nu, dacă vrea să vină pe la mine să ne jucăm, să-i fac și lui ăsta. Dar azi că nu poate pentru că se duce în oraș să se tundă. Și da, după cum vedeți puteți să intrați. Și da, vă bucurați de skin-uri, cred că vă puteți juca și cu prieteni. Da, asta e a doua oară pe care zic, dar puteți să jucați, ia. Și uitați-vă cum trăgea arma, bine, nu știu dacă e același sound. Da, este același sound, mai ușor. Și cred că acum dacă ies o să-mi arate cel mai sigur că mi-am luat bani. 3, 2, 1 și... Ok? Ia fiți atenți. Da, ai te vede. Așa o să vă arate vouă când ieșiți din meci. Vedeți gen token expire din varil, așa 0, bla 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 bla. Eu am fost Mario. Ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!